Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire interactivă pentru voi să vedem ce ne aduce săptămâna, care este energia așa la nivel general, colectiv pentru toată lumea. Ce mesaje putem descărca acum din câmpul colectiv. Avem două seturi de cărți, tarotul egiptean și tarotul Mucha. Sau Muca, nu știu cum îi spune exact, dar eu studiind spaniola îi spun Mucha. Să vedem despre ce este vorba, vă alegeți voi grupul cu numărul 1, grupul cu numărul 2 și vă rog să aveți discernământ în luarea deciziilor și în integrarea mesajelor de aici în viețile voastre. Dacă nu rezonați cu mesajele, lăsați-le deoparte. Folosiți doar ceea ce rezonează pentru voi cu adevărat. Avem aici și cristalul, avem și turmalina neagră, cristalul de cuarț alb, pentru protecția voastră a tuturor, pentru protecția mea, pentru protecție. Începem cu numărul 1. În relație, planul material și planul emoțional. Ce mesaje putem descărca din câmpul de energie, din mentalul colectiv? Ce ne spune oracolul în legătură cu ce anume? Putem primi mesajele acum. Suflete pereche, numărul 33, foarte interesant. Numărul 33 este o întâlnire de gradul 33. Știți foarte bine despre ce este vorba la numărul 33, mulți dintre voi. Este un număr maestru, este numărul în care studentul devine profesor, este momentul în care voi vă conectați cu versiunea voastră mai înaltă. Avem doi fluturi, situația se transformă, iar în zona relațiilor voastre, de tot felul, există schimbări, există sentimente de iubire ale cuiva pentru voi aici. O schimbare. Foarte frumos. Sensul vieții și numărul 19 sau soarele, bucuria, entuziasmul. Pare fi o săptămână foarte frumoasă pentru voi, dragii mei. Știți că timpul este relativ, dar trăind aici, uite, îl clasăm și noi așa liniar. Sensul vieții voastre, numărul 19, ceva se încheie și ceva pornește deopotrivă, de la 1 la 9. Avem etape de la magician la eremit, dar și soarele. Treceți printr-o grămadă de evenimente săptămâna viitoare care vă bucură sufletul. Foarte frumos, conversație, să spunem, dincolo de simțurile pământene, abilități extrasenzoriale, conversații extrasenzoriale, cineva este cu ochii pe voi și un liber arbitru. Foarte interesant, înalta preoteasă și eremitul. Adică magician, deja ați fost, o intenție de-a voastră devine deja realitate. Veți simți la nivel de subconștient, veți simți în jurul vostru această schimbare care se produce aici pentru voi. O conversație cu cineva poate apărea sau, dacă vreți să vă reconectați cu cineva, este momentul să intrați într-o stare meditativă și să renunțați la orice fel de așteptare sau deznodământ al poveștii. Și am spus să vă împăcați cu cineva, dar este valabil și dacă sunteți singuri și dacă sunteți într-o relație deja stabilă. Iar aici avem comuniunea dintre oameni, pe semne că voi v-ați cunoscut deja cu această persoană. Avem planeta Mercur și Soarele. Comunicare care mi-aduce foarte multă bucurie. Veți ieși dintr-o iluzie, veți avea parte de ceva concret. Și exact cum am spus, la nivel de intenție, în eter, totul este acolo, în dorința voastră, în sufletul vostru și în această perioadă poate deveni concret, palpabil. În zona relațiilor avem înalta preoteasă, avem 3 de spade și avem regele de spade.
Înalta preoteasă vorbește despre subconștient, unde este rana și unde este trădarea. Dacă sunteți singuri, o trădare anterioară v-a pus în această poziție, în acest moment și tocmai de aceea sunteți singuri sau sunteți foarte exigenți în raport cu cineva nou din viața voastră, în alegerea unui potențial partener pentru voi. Trebuie să renunțați la așteptări sau este indicat să renunțați la așteptări, este indicat să fiți raționali, însă nu exagerați în următoarea perioadă, pentru că există șanse ca voi aici să intrați în comuniune cu un suflet foarte drag vouă din această viață, alte vieți, alte linii temporale cu care deja aveți o istorie de iubire. Este cineva din familia voastră de suflete. Pentru cei care aveați cu energie masculină din familia voastră ceva provocări, acestea vor fi lăsate în trecut și veți intra în armonie cu oamenii cu care ați avut provocări în relațiile conștiente 1 la 1. Pentru cei care sunteți în relații stabile, aici cumva comunicarea a fost deficitară, v-ați rănit reciproc sau spuneți lucruri care îl rănesc pe celălalt, dar fără ca voi să fiți conștienți de efectul acestor cuvinte. Și săptămâna viitoare sau în următoarea perioadă veți deveni conștienți de faptul că ceea ce spuneți lasă o amprentă emoțională asupra omului de lângă voi și puteți schimba aceste lucruri. Iar dacă sunteți într-o perioadă de separare, ajungeți cumva să înțelegeți de ce s-au produs aceste lucruri, dar să stați așa voi cu voi înșivă, într-o stare de calmitate, într-o liniște de plină, pentru că veți putea descărca așa din memoria voastră toate lucrurile care v-au dus aici. Mai departe, Înalta preoteasă, regele de spade din nou. Este momentul să fiți sinceri cu voi înșivă și foarte raționali în această săptămână. Aspru de sinceri cu voi înșivă, dar și cu persoanele din jurul vostru. Veți avea ocazia să purtați discuțiile pe care doriți să le purtați, să aveți discuțiile pe care doriți să le aveți și să faceți lumină în toate situațiile din viața voastră, în toate cele neștiute și nediscutate până acum. Pentru cei singuri puteți să vă cunoașteți perechea potrivită. Știți vorba, fiecare sac are un petec. Voi îl găsiți pe al vostru. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, puteți acum să încheiați cu armistițiu dacă aveți ceva provocări acolo cu persoana voastră iubită. Nu știu dacă ați răni pe cineva sau dacă cineva va răni pe voi, puteți comunica telepatic cu persoana aceasta, puteți vorbi în gând pentru că totul funcționează. Te iert, te rog, iartă-mă și veți vedea magia în planul fizic. Iar pentru cei care sunteți separați, aici veți vedea că dacă sunteți sinceri cu voi înși vă există toate șansele să ajungeți la concluzia potrivită în zilele ce vor urma. Și anume că și voi și persoanele de care v-ați despărțit sau cu care aveți provocări în acest moment ați făcut cam aceleași lucruri, dar sub o altă formă, poate. Vorbim aici de nedreptate, vorbim aici de orgoliu, vorbim aici poate de minciună, vorbim aici poate de egoism. Toți suntem și egoiști, toți, știți vorba, interesul își poartă fesul. Toți cumva ne apărăm întâi pe noi înșine și niciodată nu putem privi cu obiectivitate la noi înșine. Avem senzația că noi suntem sfinți, iar cei de lângă noi sunt atacatorii. Această perioadă vă dă prilejul să curățați perfect percepția voastră și să ajungeți în comuniune, să ajungeți într-o perioadă sau într-un punct în care să discutați cu persoanele care v-au rănit sau pe care le-ați rănit pentru a aduce pace și armonie. Persoanele la care vă gândiți voi acum vi se alătură în primă fază energetic și ulterior în funcție de ceea ce emiteți voi acolo vibrațional, vouă printr-o conversație pentru a înțelege dacă voi împreună aveți o cale de urmat în zilele ce vor urma sau în această viață. Ce ne spune 3 de spade pentru toată lumea? 3 de bâte și avem 33 sau numărul de la sensul vieții.
Să vedem soarele. Aici personajul acesta așteaptă soarele, iar aici avem numărul 19 al soarelui. Pentru toată lumea va fi o perioadă care va aduce entuziasm. Aici, în neamul vostru, în casa voastră, în familia voastră, vremuri bune sunt la orizont. Trebuie doar să le activați prin cuvânt, prin intenție și prin gând, prin calm și prin armonie sufletească. Și regele de spade, niște planuri anterioare, sunt acum puse în practică. Aduce lumea finalitatea și un nou început. Și aici cartea Lumea vorbește în primă fază despre încheierea unei etape din viața noastră, dar cu desăvârșire, în armonie deplină, și posibilitatea să o luăm de la început, pentru că am dobândit acel nivel de armonie interioară. Deci, vești foarte bune pentru voi în următoarea perioadă. Unii dintre voi vă convingeți de niște lucruri pe care le-ați tot sperat sau la care v-ați tot gândit, dar nu era nimic concret acolo, nu era nimic palpabil. Alții dintre voi aveți în sfârșit o șansă la care visați, să vorbiți, să discutați, să faceți pace. Mult optimism, multă bucurie poate fi aici. Și împărăteasa, evident. O săptămână în care tot ceea ce ați gândit voi până acum se poate manifesta. Puteți primi această doză de optimism și de bucurie în viața voastră pentru că ați lucrat la ea, pentru că ați avut intenții pure și curate. Evident, pentru toți cei care au avut intenții pure și curate. Avem comunitatea din nou, avem numărul 3 și numărul 9, deci ați făcut pași siguri. Am avut înalta preoteasă și acum am ajuns la împărăteasa. 2, 3. Adică împărăteasa care spune că se reglează niște lucruri, că ești parte dintr-un întreg și că îți găsești locul alături de oamenii potriviți ție, alături de sufletele pereche, de familia de suflete cu care ai venit aici la întrupare, cu oamenii potriviți, alături de care tu poți să trăiești în armonie în viața aceasta. Veți rezolva niște lucruri care au legătură cu relațiile voastre, cu oamenii pe care îi iubiți, cu oamenii pe care îi îndrăgiți sau cu familia voastră, care vă bucură săptămâna viitoare. Mai departe, la nivel de plan material, avem 10 de bâte, asul de spade și un 6 de cupe. După o lungă perioadă în care ați lucrat, sunteți epuizați, ați pus mult suflet în ceea ce faceți, în sfârșit se semnează ceva, în sfârșit se reia o discuție pe care o doriți, fie la locul de muncă, fie niște acte legislative, intră în vigoare, fie răspuns din instanță vă este favorabil, fie puteți face un apel pentru custodie pentru unii dintre voi, fie puteți face un test de paternitate dacă este cazul, dacă este nevoie de așa ceva. Pentru alții dintre voi puteți să vă cumpărați casa copilăriei, să face o succesiune aici sau faceți voi vreo tranzacție, vreo inginerie financiară de acest gen. Lăsați în urmă o povară de la locul de muncă, se aplanează un conflict și intrați în armonie cu cei cu care înainte aveați provocări. Obțineți niște bani, cineva se ține de cuvânt după ce ați încercat foarte mult timp să scoateți niște bani de la cineva sau să vă fie înapoiată o sumă de bani. Acum aceste lucruri devin posibile, se transformă totul și puteți conta pe cei care, nu știu, vă sunt datori, să spunem. 10 de bâte ce încheie aici. Doiul de cupe, dintr-un parteneriat, din relația cu cineva anume care vă era dator sau care v-a făcut o promisiune, acum se ține de ea, sau de undeva unde voi erați implicați într-o relație cu o instituție financiară, relație cu o instituție a statului, relație cu cineva anume, cu șeful, cu inclusiv soțul, soția sau relația cu cineva, nu știu, cu educatorul, cu profesorul copilului vostru. Mă înțelegeți voi. Deci intrați într-o zonă de armonie și în această sferă a planului financiar. Ce aduce asul de spade? Împăratul. Și avem împăratul și împărăteasa. Lucrurile se așează puțin. Vă veți simți mai stabili, veți simți că într-o oarecare măsură sunteți în locul potrivit,
omul potrivit. Veți fi omul potrivit la locul potrivit în zilele ce urmează și veți avea parte de lucrurile care vă bucură. Pentru alții dintre voi primiți un colet care vă bucură, ceva ce vă doreați de foarte mult timp. Puteți să vă cumpărați ceva, puteți face o achiziție, poate fi și o achiziție de automobil, de mașină, fel și fel de lucruri, utilaje pot fi, orice vă doriți voi. În zona planului emoțional avem regina de monede. Ia uitați ce frumoasă este și ce plină de încredere. Foarte, foarte bine. Avem 4 de cupe și 2 de bâte. Regina de monede sunteți voi sau o persoană dragă care nu a avut încredere. O persoană care i-a lipsit încrederea, iar săptămâna viitoare aici încrederea se redobândește. 2 de bâte îl precede pe 3 de bâte care ne-a apărut aici și care spune că trecem de la gând la faptă. Da? De la stadiul de a planifica la stadiul de a vedea concret un rezultat. După ce mi s-a părut că toate lucrurile merg împotriva mea sau că nimic nu se întâmplă bun în viața mea. Ei, iată că regina de monede spune că lucrurile vor deveni stabile și concrete în următoarea perioadă pentru tine, dragă suflet. Pentru alții dintre voi, relația cu mama poate a fost deficitară sau cu o energie feminină din viața voastră, poate fi și o soră, poate fi și cineva din casa voastră cu care locuiți, care nu este neapărat rudă de sânge cu voi. Ce ne spune 2 de bâte aici? Au ieșit 2. Roata destinului și regele de spade. Cu calm și cu minte limpede veți rezolva toate lucrurile pentru că vi se oferă o șansă. O șansă în viața voastră pentru că așa trebuie să fie, așa este și așa va fi. Pentru voi să fiți în armonie, pentru voi să reușiți săptămâna viitoare să vă aflați în prezența oamenilor potriviți, alături de care voi să rezolvați niște chestiuni foarte importante în viața voastră. Legat de partenerul vostru de viață, acesta chiar dacă poate va părea rece sau alături de cineva de care voi sunteți atrași sau alături de cineva de care v-ați despărțit. Cineva, da? Această persoană poate părea rece și distantă, însă în sufletul său este cumva îngrijorată sau se protejează. Cineva se protejează și tocmai de aceea reacționează așa. Voi vă protejați și tocmai de aceea până acum ați fost cumva închiși în propriile gânduri de teamă. Avem pajul de spade. Exact cum spuneam, este nevoie săptămâna viitoare să fiți înțelepți și maturi și să vă gândiți la toate aspectele problemei, poate altfel decât ați face-o în mod normal. Să fiți un pic mai înțelepți decât ați face-o în mod normal, ba chiar să vă forțați un pic să fiți disciplinați și să aveți această înțelepciune, această răbdare pe care poate în mod normal nu o aveți. Pentru alții dintre voi, pace cu un copil sau un copil pleacă într-o călătorie nouă în viața sa, se relochează sau voi obțineți ceva ce are legătură cu o relocare în aceea zonă, în aceeași țară, pe același teritoriu, cu al vostru copil sau cu familia voastră, cu neamul vostru. Este vremea cumva să vă maturizați pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi să treceți de la vorbă la fapte. Cum puteți face aceste lucruri? Acestea s-au întors. Avem vindecare și prin simțire, intuiție. Intuiția va veni de aici și vindecarea va veni prin a pune deoparte mărul discordiei sau gândurile care înainte vă sabotau viața, pentru că aveți acum ocazia, s-a creat așa un vortex de energie, putem să-i spunem portal, putem să-i spunem cum vreți voi, pentru ca voi să intrați pe linia temporală potrivită vouă. Și vorba aceea am avut și echinocțiu, care este un portal foarte important pentru foarte multe lucruri. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ceva ce urmează să se întâmple
ceva pentru care ați fost foarte nerăbdători, acum se apropie de voi. Am o carte Steaua într-un set de cărți unde respectivul personaj se uită către stea, deci așa veți fi și voi, ceva devine realitate. Aici am un cerb, iar cerbul este asociat și berbecului, dar și soarelui, adică lucruri bune, o doză de optimism foarte binevenită, întâmplări foarte bune care vă ajută săptămâna viitoare pe voi în tot ceea ce aveți de făcut și în toate acțiunile pe care le aveți de întreprins. Aici este un talisman care spune: te rog să nu vorbești cu mine. Deci undeva faceți pace cu cineva cu care înainte nu vorbeați. Aici avem un talisman care spune: nu lăsa fericirea ta să depindă de persoane din jurul tău sau de evenimente de exteriorul tău, pentru că acestea pot fi temporare, ci fă ca fericirea ta să fie legată doar de trăirea ta personală. Aici avem un pic dramatic. Clar, toate aceste lucruri îmi arată acea supărare, da? Pentru că avem foarte multe spade. Acele gânduri care v-au epuizat pe voi anterior pot acum fi vindecate, pot acum fi schimbate. Ok, sol, ceva ce are legătură din nou cu soarele. Poate aveți vreun leu sau vreun berbec în viața voastră care v-a necăjit, dar nu neapărat. Leul spune bunătate, generozitate, înțelepciune și berbecul spune acțiune. O lună nouă și avem o pisicuță care se uită aici cu spatele. Deci intuiția voastră va fi cea care vă scoate din provocările pe care le aveți. Aveți un pașaport, ceea ce înseamnă că aveți cale liberă, însă mai depinde de ceva anume și veți ști ce aveți de făcut pentru a putea trece granița, pentru a putea trece într-o zonă în care să fiți în siguranță. Fie cineva mai trebuie să spună da aici, în zona financiară sau oriunde, cineva trebuie să vă ia în considerare sau să se deschidă către comunicare, sau voi trebuie să faceți acest lucru pentru a avea o săptămână luminată întru totul de energia soarelui. Ascultați ceva sau poate trebuie să ascultați pe cineva sau poate înainte ați avut provocări pentru că nu ascultați. Erați foarte reci și voi sau foarte închiși sau poate, nu știu, aveați impresia că cel de lângă voi nu făcea lucrurile într-o anumită manieră. Voi știți cel mai bine. Avem o perie pentru păr, iar pentru mine imaginea unui om care își piaptănă părul, mai ales al unei femei, este aceea de grijă pentru sine, de calm, de liniște și de ritual. Deci trebuie să schimbați undeva ceva în comportamentul vostru zilnic, în ritualul vostru, în modul vostru de a fi, pentru a avea această reușită. Aici avem un cățeluș, cineva loial sau cineva va tot încerca sau voi, dacă sunteți consecvenți, veți reuși. Ce avem aici? Avem o carte de bucate, foarte interesant. Rețeta deja există, deja știți ce aveți de făcut. Trebuie doar să vă adunați ingredientele, curajul, răbdarea, înțelepciunea, să faceți ce aveți de făcut, nebunul, pentru că sunt șanse reale de reușită și veți avea și noroc, aveți și cum, puteți. Uite, microfonul înseamnă fie că aveți de-a face cu cineva cu talente artistice sau că veți avea dreptul și un cuvânt de spus, dreptul să spuneți ceva și un cuvânt de spus aici. Ia uitați aici, aveți, cum se spune în jocul acesta, chintă royală sau ceva de genul acesta. Aveți în mâna voastră cărțile câștigătoare, deci aveți o mână câștigătoare. Aveți o șansă reală să transformați ceva din intenție, din dorință în concret. Din nou o pisicuță, ascultați-vă intuiția, din nou cineva este cu ochii pe voi, deci voi vă doriți ceva, cineva își dorește ceva și veți putea conversa. Doi oameni care își doresc același lucru sau, nu știu, aveți pe cineva care tot se bagă în viața voastră, în treburile voastre, veți putea aplana conflictul. Aici am niște ustensile de frizerie, de înfrumusețare a situației sau de remediere, da? Ceva foarte învechit se poate transforma. O nouă înfățișare, poate în instanță, sau o nouă schimbare
de înfățișare. Poate cineva s-a schimbat sau poate voi trebuie să vă schimbați sau trebuie să credeți că cineva s-a schimbat. Și aici avem un recipient, un borcan, nici nu știu cum să-i spun, flacon de medicamente, de inimi pe care scrie iubește-mă. S-ar putea cineva să vă ceară iertare și la voi este puterea să o faceți, sau dacă iertați în sufletul vostru pe cineva, această iertare pe care voi o produceți are un ecou și reverberație pe termen lung și veți ajunge în locul pe care vi-l doriți, dar pragul pe care îl treceți, viza de pe pașaport, este iertarea și iertarea sinceră. Fără de ea, primiți respins, adică nu obțineți ce vă doriți voi. Poate fi. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc tuturor să aveți o săptămână minunată și să ne auzim ca de obicei, cu bine și cu multă iubire. Să fiți bine! Trec la următorul grup. Să vedem, pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, ce aduce următoarea perioadă, 7 zile, săptămână, cum vreți voi să-i spunem. În relații, planul material și cel emoțional. Să vedem ce ne spune și oracolul. Pentru voi am o senzație stranie de cumva durere de cap, fiți atenți, poate e ceva legat de tensiune sau vă intimidați, vă, nu știu, emoționați. Aici avem grădinarul și numărul 16 al turnului. Tot ceea ce a fost distrus poate renaște pentru unii dintre voi. Sau orice s-a rupt poate fi replantat, poate fi înlocuit, dar cu ceva mai bun. Avem o grădină și un om care visează la cineva. O persoană care privește în jos, o persoană care poate va greșit și care se gândește cum să facă să reapară în viața voastră sau cum se poate să remedieze răul făcut. Avem aici o siluetă, cineva se gândește la voi, dar cu capul în jos. Ar vrea să acționeze, ar vrea să facă ceva, dar vedem că este pe gânduri. Și energia feminină distorsionată, avem numărul 9, iar voi, cei care v-ați retras din conexiune pentru că cineva poate v-a greșit și v-a făcut rău. Sau aveți un conflict, o provocare cu cineva anume care știe clar că a greșit față de voi și nu știe cum să repare acest lucru. Ar vrea, dar nu știe cum. Sau poate nu poate. Aici avem maestri ascensionați și numărul 1. Maestri ascensionați suntem tot noi în versiunile noastre anterioare, prin alte epocere, cum vreți să-i spunem, și magicianul. O perioadă foarte profundă și foarte spirituală pentru voi în mod deosebit. Este o lecție karmică aici care trebuie învățată, o lună nouă. Luna în Capricorn este o lună care simte, dar este o lună emoțional exigentă. Cineva aici a fost prea aspru într-un cuplu, într-o relație, prea exigent poate, sau a avut așa niște așteptări foarte mari sau din pricina unor chestiuni legate de cultură, de țară, de tradiție și de guvernamentale, nu ați putut trece la fapte. Niște impedimente dincolo de puterea voastră de a controla. Și să îți găsești un mentor și numărul 9, eremitul, prin arhetipul Fecioarei, prin casa a 6-a, poate la locul de muncă sau în chestiuni legate de sănătate, rutină, de starea voastră de bine, aveți nevoie să consultați pe cineva, să vă consultați cu cineva, să cereți ajutorul cuiva care să vă ajute în următoarea perioadă să traversați o provocare pe care o aveți. Vedeți că aici avem două bufnițe și este o perioadă în care veți fi înconjurați de oameni înțelepți,
trebuie doar să cereți ajutorul sau în chestiuni financiare, în chestiuni care au legătură cu un imobil, cu planuri de construcție, cu un specialist anume, cu un contabil, cu un notar, cu, nu știu, un funcționar public, un profesor, un educator, voi știți exact, un medic. Puteți cere ajutorul acestor oameni. Avem încrederea. Ce interesant. Și încrederea, vedeți cum este construită pe linie ancestrală, o temă a ceasului și avem Luna și Neptun, o lună în Pești. O lună în Pești care este empatică, plină de compasiune și care iartă, avem casa 8-a. Aici voi puteți regla săptămâna viitoare chestiuni legate de siguranța voastră, de puterea voastră, de intimitatea voastră, de banii celorlalți, de un posibil partaj, de chestiuni care au legătură cu niște contracte deja semnate, unde aveți nevoie de specialiști, de contabili, dacă sunteți antreprenori, chestiuni legate de pensie alimentară, dacă vă regăsiți în acest context, sau chestiuni legate de mister, niște lucruri care pot ieși la suprafață acum, dar pentru care va trebui să fiți pregătiți și foarte înțelepți în această direcție. Poate fi și un secret de familie formidabil pe care să-l descoperiți aici. Totul este posibil. Încrederea vă poate fi testată sau doar prin încrederea voastră puteți trece peste absolut orice provocare săptămâna viitoare. Pe de altă parte, o lună în Pește aici este un om extraordinar de capabil, un artist, un boem, un visător, un om care simte dincolo de planul fizic și care știe că a greșit, însă nu se poate conecta cu voi dincolo de planul acela al visării, al intuiției. În planul concret, el este cumva diferit față de ce este el în interiorul său și va trebui să aveți încredere în intuiția voastră, să încercați să vorbiți cu cineva care să vă îndrume cum să vă conectați cu cineva care este ceva, dar care pare ce nu este. La nivel de plan de relații, în relații, avem 10 de cupe, avem steaua și moartea. Wow, ce cărți frumoase! O situație care se schimbă și un drum care se deschide pentru voi aici. Cineva care vrea neapărat să vă știe bine, se conectează cu voi. Cineva care se gândește la voi și ca la un potențial partener. Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva care să vă schimbe viața, dar complet. Să o luați de la început, așa cum nu credeați vreodată că poate exista. Pentru cei care sunteți într-o relație, ceva se poate transforma aici foarte, foarte profund. Poate partenerul conștientizează într-o oarecare măsură, cumva în felul sau propriu, că v-a greșit atât amar de vreme și că a făcut-o îndemnat de neam, îndemnat de familie sau prin influența acestora, fără ca el să-și dea seama și ajungeți la armonie. Iar pentru cei care sunteți separați, persoanele la care vă gândiți voi acum trec prin purificare, printr-un fel de trezire și printr-un fel de noapte neagră a sufletului, de schimbare atât de mare în viața lor, încât nici ei nu pot să conțină ceea ce se întâmplă pentru ei și să gestioneze aceste lucruri. Dar cu gândul la voi sunt și voi sunteți steaua, voi ghidați, voi sunteți lumina, cineva este fascinat de lumina voastră interioară și vrea să devină cumva egalul vostru. Dacă sunteți separați de această persoană, pentru unii dintre voi separarea aceea va fi pornirea către o altă viață fabuloasă, pentru că nu era ceea ce trebuie acolo, iar pentru alții dintre voi separarea aceea este pentru ca voi să vă întregiți, să vă vindecați, să vă găsiți drumul, să căutați ajutorul și să vă recăpătați încrederea în voi înșivă, cu potențial de împăcare, evident. Ce aduce moartea? 4 de monede. Cineva trebuie neapărat să se schimbe. Deci, vedeți, cineva se opune aici schimbării. Fie că sunteți singuri, vă opuneți, într-o oarecare măsură aveți un gând predominant, dominant în subconștientul vostru care vă ține în această stare de
singurătate, pentru că singurătatea este o stare. Aveți pe neam, o karmă de neam, dar care este reactivată de voi în subconștient în fiecare zi și trebuie schimbat acest lucru pentru că poate undeva, nu știu, ați văzut-o pe mama sau vreo energie feminină din viața voastră care a tot repetat că viața e grea și că întotdeauna cel de lângă tine nu e bun, treburi de genul acesta. Deci deveniți conștienți de aceste lucruri și veți vedea magia, că nu trebuie să suferim pentru neam sau că acele lucruri se pot încheia prin conștientizare și vindecare. Dacă sunteți într-o relație stabilă, cumva micile lucruri din planul material care sunt foarte importante vă dau zilnic bătăi de cap și nu puteți trece peste această rutină, peste aceste discuții care de fiecare dată creează un rezultat nedorit atât de voi cât și de partenerul vostru și puteți schimba, puteți aduce bucuria acolo, puteți să vă tratați prietenește, puteți să vă vorbiți frumos, puteți să vă vedeți ca aliați, dar și egali. Cineva aici este mai puternic, cineva aici își impune mai mult punctul de vedere și atunci ar trebui egalitate, fraternitate, iar pentru cei care sunteți separați aici, încă nu se deschide omul ăsta, încă caută, nu știe cum, dar nu a renunțat la voi, vă privește. Să vedem mai departe ce spune steaua. Soarele, sunteți lumina pentru cineva, pentru cei singuri. Sunteți acea rază care îi ajută, îi alimentează cu poftă de viață sau sunteți salvarea lor pentru unii dintre voi. Pentru cei care sunteți singuri, aveți acum ocazia să vă întâlniți efectiv perechea potrivită. Omul care să vă schimbe complet și total părerea despre viață și despre cum au fost până acum relațiile, care să vă arate de fapt cum este o relație de iubire adevărată. Pentru cei care sunteți în relații stabile, vremuri bune se arată, poate voi aici ați avut provocări și v-ați uitat reciproc unul pe celălalt, sau v-ați pierdut reciproc unul pe celălalt în rutina casei, în relația cu copiii, ați avut atenția îndreptată către aceștia, lucrurile se pot remedia. Aici partenerul sau partenera voastră de viață poate depăși o provocare personală pe care o are. Iar dacă sunteți separați, aici, după cum spuneam, acel lucru poate să fi fost pentru voi salvarea voastră sau voi acum vă puteți împăca, vă puteți reuni cu cineva care în sfârșit conștientizează că voi sunteți lumina, că voi sunteți drumul lor în viață și doar voi și alături de voi pot trăi, pot funcționa. Iar 10 de cupe are nebunul. Un nou drum și o nouă cale, de vindecare. Unii dintre voi să ridicați ochii din pământ și să vedeți bucuria vieții. Cei care sunteți singuri să întâlniți pe cineva, cei care sunteți în relații, poate copiii voștri se mută de acasă și în sfârșit rămâneți voi doi sau este timpul să vă ocupați de voi doi sau să depășiți niște provocări. Poate aveți un partener mai imatur sau chiar dacă are o anumită vârstă, care în sfârșit se ancorează așa în realitate și devine mai serios. Sau poate este momentul să aveți încredere în partenerul vostru, pentru că neîncrederea sau lipsa acesteia a dus într-un punct în care voi doi nu vă înțelegeați sau nu mai rezonați reciproc unul cu celălalt. Iar pentru cei care sunteți separați, o șansă de împlinire, 50% șanse, adică pentru unii dintre voi să vă împăcați, iar pentru ceilalți să o porniți pe un alt drum, să vă dezlegați de această poveste karmică și să mergeți pe drumul vostru alături de omul potrivit pentru voi în această viață. Aveți foarte multe arcane majore voi, adică intervenții din câmpul de energie. Un nou drum și o altă cale care se transformă. În următoarea perioadă pentru voi vin transformări în care va trebui să aveți încredere, chiar dacă teama de necunoscut este acolo, trebuie înlăturată, vedeți? Indiferent pe unde pun piciorul și pe unde mă poartă drumul, la capătul drumului este lumina. Și aveți soarele, aveți nebunul, aveți steaua, aveți harta, aveți busola, compasul și aveți puterea să pășiți cu încredere înainte.
calea vindecării, calea intrării în armonie și veți fi ghidați în toată această poveste, veți avea ajutor. Pe partea materială avem nebunul și aici asul de spade și regina de cupe. Pe partea materială reușiți să semnați ceva care vă bucură tare mult, tare mult. Aveți o reușită, unii dintre voi lucrați cu lucruri handmade și cumva mini-afacerea voastră cunoaște așa un nivel de expansiune accelerat, neașteptat. Alții dintre voi semnați un nou contract de muncă sau o reziliere, poate, care vă bucură. Pentru alții dintre voi este o viză sau este o semnătură, este ceva oficial, este o călătorie, este un document care, odată citit, nu știu, vă dă o veste bună, reușiți să achitați un credit, unii dintre voi, să încheiați, nu știu, un credit, un card de credit, să achitați ceva care vă bucură. Alții dintre voi aveți o șansă către un nou drum, dar antreprenor, adică singur, pe cont propriu. Dacă sunteți cumva la pensie, nu știu, cineva aici vă oferă un sprijin, vă puteți baza pe cineva, pe un copil, pe un nepot, pe cineva drag vouă care vă ghidează, vă ajută, vă susține. Pentru alții dintre voi vă schimbați mașina, puteți să vă cumpărați o altă mașină sau chiar casa, să vă mutați într-o chirie nouă, într-un imobil nou. Ce aduce asul de spade aici? Judecata, niște decizii corecte la locul de muncă, niște decizii care vă favorizează, o decizie în instanță care vă favorizează în legătură cu copiii voștri, pentru unii dintre voi custodia, pentru alții dintre voi niște lucruri pe care le aveați acolo în dezbatere de foarte mult timp și pentru care nu mai aveați speranțe că se rezolvă sau ceva legat de o succesiune poate fi aici. Pentru alții dintre voi vă eliberați de o povară, nu știu, așteptați de la o instituție a statului o clarificare care în sfârșit se întâmplă și respirați ușurați. Pentru alții dintre voi aici faceți pace cu o soră, 0, ăsta înseamnă 50-50, o soră geamănă, un frate geamăn sau un frate cu care ați crescut, de care ați fost foarte apropiat și vă susțineți acum reciproc. Pentru alții dintre voi la catedră, dacă sunteți profesori sau dacă aveți legătură cu cineva care este în învățământ, într-un laborator, lucrurile acestea se lămuresc aici. Aveți o reușită. Regina de cupe, ce ne spune, ce vă bucură? Regele de bâte, primiți un ajutor sau încrederea că aceste lucruri se rezolvă, un verdict în favoarea voastră, o soluție, cineva vă ajută aici să obțineți ceva ce tare mult vă doreați. Și nebunul are 4 de spade, liniște, veți avea o perioadă de liniște, veți respira ușurați, veți depăși niște lucruri care v-au încărcat așa și emoțional și mental o lungă perioadă de timp pe planul financiar. Judecata, vedeți? O soluție, împărăteasa și nebunul. Veți putea obține, veți primi o veste care este așa cum trebuie, cum vă era vouă potrivit. O decizie corectă, un contract. Vine și rândul dosarului vostru, vine și rândul vostru, vine și rândul contractului vostru, vine și rândul vostru să vă cereți o mărire de salariu sau să primiți un nou contract de muncă. Pe plan emoțional avem 9 de cupe, 6 de bâte și justiția. Ce cărți frumoase aveți voi! Tot ceea ce doriți voi acum devine realitate pentru că așa este corect pentru unii dintre voi, dar devine realitate tot ceea ce vă doriți voi și vă este potrivit. Pentru că noi una ne dorim, dar alta ne este potrivit. Justiția, poate începând cu luna octombrie, uite, cu 9 octombrie pentru unii dintre voi, să vedeți, să aveți în calcul această dată, poate vă ajută, veți avea un succes major, o reușită, care vă bucură tare mult sufletul. Pentru alții dintre voi, în justiție, ceva legat de niște acte, ceva legat de birocrație, de niște documente, vă bucură foarte tare, veți fi foarte entuziasmați.
Pentru alții dintre voi în legătură cu această persoană la care voi vă gândiți dacă sunteți separați, cumva aflați ceva care vă bucură sufletul, poate nu vine neapărat către voi, poate simțiți voi că vi se face dreptate, poate simțiți voi într-o oarecare măsură că în sfârșit vă puteți elibera, iar pentru alții dintre voi o bucurie, o vindecare, chiar și o împăcare, chiar și un drum aici, faceți un drum care va duce reușita. Alții dintre voi vă cumpărați mașină, după cum spuneam, și acest lucru vă bucură tare mult. Medical vorbind, aici este o reușită. Medical vorbind, reușiți, fie aveți o intervenție chirurgicală care este ușoară, peste care treceți cu bine, fie aveți ceva de făcut medical care vă ajută, care vă face bine. Justiția ce spune? Îndrăgostiți, o decizie, decizia voastră anterioară acum este favorabilă vouă sau veți avea, s-a auzit o bubuitură afară, o decizie de luat. Acum puteți să decideți voi ceva ce înainte nu puteați face. 6 de băte are temperanța. Se reechilibrează ceva sau se echilibrează ceva, o floare de nu mă uita. Se întâmplă ceva la nivel de relații sau faceți pace cu cineva care este în apropierea casei, cu familia, cu neamul. Și 9 de cupe are 7 de bâte. Cineva care înainte vă respingea, acum vă vede. Vedeți că aici nu vă vedea, nu se uita la voi și voi ați avut impresia că cineva vă respinge. Nu, cineva se scălda în rușine și în vină și acum ridică capul, iar pe voi v-a afectat și în sfârșit sunteți văzuți. Da, 6 de bâte, primiți validare sau aveți un succes, vă vede cineva. Chiar și o programare la medic, în sfârșit o obțineți, în sfârșit mergeți, nu știu cum, dar asta înseamnă. Cum veți reuși voi să faceți toate aceste lucruri? Prin a vă da seama că nu aveți nevoie de nimic din exteriorul vostru care să vă facă fericiți, că voi sunteți propria voastră fericire. Pentru alții dintre voi niște lucruri care vă aparțin se întorc către voi. Pentru alții dintre voi persoana la care vă gândiți voi, de care poate sunteți despărțiți, își dă seama că voi sunteți făcuți unii pentru ceilalți. Pentru alții dintre voi are legătură cu copiii voștri care, nu știu, au avut o provocare, dar pe care o depășesc. Sau vă cumpărați ceva ce trebuia să vă cumpărați în sfârșit. Aveți ceva ce vă doreați de mult. Și transformare. Este o perioadă următoare de transformare pentru voi. Aveți și moartea aici, foarte mulți fluturi aici. Se transformă ceva în viața voastră și transformarea aceasta ar trebui să fie în primul rând conștientă, pentru că așa ne vindecăm. Și încercarea cu numărul 2, am rămas fără baterie, să luăm talismanele. Să vedem. Bună, încerc. Încerc să mă vindec, încerc să-mi vindec inima. Este un recipient cu medicamente care vindecă inima. Sufletul, mai degrabă. O călătorie. Cineva încearcă să ajungă la voi sau aveți o discuție cu cineva care vă bucură mult, primiți o vizită, faceți planuri de călătorie cu cineva drag, da, o bucurie, o petrecere, cuvinte care vă încântă auzul, arcul de triumf. Triumfați, o situație se modelează, o situație se ușurează, devine mai ușoară. Moara, abundență, totul se învârte, respirați ușurați. Avem un motor sau două roți, doi, în alta preoteasă descoperiți ceva din subconștientul vostru sau pe două picioare sau e nevoie de doi. O cheie, o oportunitate. Avem un
recipient, un ser și asta este ca o bobină, ca și când ar avea fir de cupru, ceva electromagnetic. Fie aveți nevoie să mergeți la niște analize, să vedeți ceva prin corp, metale grele. Aici cineva își schimbă look-ul. Este un recipient cu ustensile de frizerie, poate aveți de-a face cu cineva care lucrează în domeniu, coafor. Aici pe microbiom, stomacul e plin de fluturi, plin de bucurie. Sau pentru stomac, să știți că microbiomul a început să fie din ce în ce mai cercetat pe medicina integrativă, pentru că s-a ajuns la concluzia că nu se poate separa stomacul de cap, că în stomac avem cel de-al doilea creier sau creierul, care practic activează starea de bine a corpului, iar celălalt creier este decodorul, cel care traduce informația. Deci la nivel de stomac aici este o îmbunătățire sau ar trebui să aveți grijă de stomacul vostru. Pe această inimioară scrie: acest nimic despre care vorbești tu acolo a însemnat mai mult pentru mine decât alte lucruri care poate erau din punctul tău de vedere ceva deosebit. Deci lucruri mărunte, niște lucruri mărunte sunt aici în discuție. Avem un element de surpriză care poate apărea aici. Cineva este cu ochii pe voi sau cineva vă caută din priviri sau voi căutați pe cineva pentru că poate a dispărut sau nu dă niciun semn de veste. Persoana respectivă s-ar putea să aibă niște provocări pe partea de sănătate, să spunem, sau să fie foarte obosită în aceste zile. Avem aici o tristețe și o supărare pe care o depășiți. Cineva vă oferă ajutor. O foarfecă. Puteți croi ceva, puteți face ceva, puteți tăia ceva. Absolviți ceva. Se finalizează un ciclu important din viața voastră. Iepurașul din Alice în Țara Minunilor. Vă treziți. Finalizați ceva, respirați ușurați, dar altfel, mai profund. Un trandafir, o veste în relație, despre relație, ceva legat de iubire. Broasca, veți găsi o soluție. Sau, pentru unii dintre voi, mai înseamnă că omul acesta plictisit, care credeți că nu are nimic de oferit și este ca o broască, ca un broscoi, este de fapt prințul sau prințesa voastră. Iubesc iubesc să lucrez cu andrele, un lucru manual. Poate aveți de a face sau poate trebuie să faceți niște schimbări la materialele pe care le purtați, prin casă, care vă sunt benefice, o altă cheie care are strict legătură cu iubirea, o șansă pentru foarte mulți dintre voi. Uite, unii dintre voi vă schimbați mașina sau atenție la viteză, atenție la volan, nu trebuie să fiți voi responsabili de nimic în mod direct, ci alții să fie cu capul în nori, fiți atenți doar. Sau o veste bună legată de mașina voastră, de o vizită pe care o primiți neașteptat. Aici este un păun. Evitați să fiți atrași în capcanele oamenilor care încă trăiesc pe frecvența ego-ului și talismanul care spune ce este al tău este pus deoparte. Nu trebuie să demonstrăm nimic nimănui. Noi știm cine suntem, sau cel puțin așa ar trebui să fie. Nu intrați în conflicte, dacă puteți, evitați-le. Deci aveți foarte multe evenimente voi aici, acest iepuraș și această, am uitat cum se numește, de absolvire, înseamnă că vă treziți cumva dintr-o idee, că vedeți limpede o idee. Și cam atât, dragii mei, sper să aveți parte de o săptămână ușoară, de o perioadă ușoară, să fiți bine, să fiți sănătoși și în armonie cu voi și cu sufletul vostru. Și să ne reauzim cu bine și data viitoare.
Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!